Sebastian? Măi, Sebastian, lasă calculatorul ăla că o să orbești de la el. Asta e PlayStation, mama. Stayplation-ul ăsta, o să orbești. Mai ieși și tu pe afară cu colegii, dar ce zici că ți-e frică de oameni? Nu, dar măi, mama, eu aș ieși, dar de fiecare dată când ies nu mă lasă să stau mai mult de o jumătate de oră, o jumătate de oră maxim. Ei, poate dacă ai ieși și tu mai des pe afară, te-aș lăsa mai multe. Da, fix. Of, cred că o să nebunesc cu tine. Mama, vezi că ies afară. Ieși afară? Și cât stai? Păi, n-așa mult, dar mă întorc repede, te sun. Bine, du-te. Ok, pa. Alo? Treci acasă că deja îți faci de cap. Nici n-am apucat să ies din casă. Comentezi? Mai, mamă!